Am făcut și eu puțin încălzirea de dimineață, dinaintea cursei. Nu am alergat toată încălzirea pentru că ceilalți alergă 2-3 km, iar eu vreau să mă conserv pentru cursă, pentru că nu am atâți kilometri în mine eu, că sunt nou născut, sunt prunc. Așa că eu voi face o încălzire mică sub acest copac frumos. Chiar în momentul ăsta absorb energie din copac pentru a reuși un timp sub 2:40. Revigorat de energia copacului Spirit a Subcarpaților, personajul nostru favorit merge înspre start pentru a fi gata pentru acest mare duel cu eternul său rival, Mihai Cristian Gogoașă. Gogoașă, o impresie înainte de cursă? O impresie? Păi impresia mea este că nu ești pregătit. Poate nu este o impresie corectă. Este posibil să fie greșită. Ai vreo strategia, nu? Strategia mea este să ajung cu 23 de minute înaintea ta, această strategie. 23 de minute. Deci eu o să am tot timpul, ți-am pus un tracker acum pe spate și 1 minut pe kilometru. Am vreun tracker pe spate? Hai la start, că nu plecăm la timp. Ai vreo părere? Am încredere în tine, tu ești adjutantul meu. Ai vreo părere? N-ai nicio părere? Despre? Da, tu, Gabi? Nu și-a făcut Big Sony mai Îl faci pe Alex, nu? Nu, azi îl fac la Transilvania. Ok, acum te antrenezi pentru asta. Acum o diferență, la ce te aștepți? 1 minut? 1 minut să fii în spatele lui? Da. Oh, frumos. Oh, bravo, pa. Mă duc după Gogoașă, gata, pa. Da. La 35. Sau 37. Eu mă duc în Polonița atunci. Nu, dar eu mă duc. Ia ce mă fac pe mine. Să mă duc în Polonița. Leceo? Foarte tare. Da, e putea.
Nu, față! Mea cu ei. Stai în două, stai în două. Scuze. Hai că facem un trenuleț. A fost bună baserina aia. Acum n-ai emoții. Spor. Pe scurt? Eu merg încet, adică e greu.
Mă aflu în direct în jungla subcarpatină. Nu mă așteptam să fie chiar așa dificil, dar este. Tot eu continui transmisiunea. Nu l-am mai văzut pe Gogoaș de la kilometru 2, dar cer să recuperez. Fucking hell. Am venit la trail să alerg, dar surpriză, sunt în proba de sanie. Opa! Opa! Fucking hell. Oh. Fuck. Nici mie poți să te rog? Da, dacă pot. Mersi mult! Sunt filmate. Nu știu dacă am filmat când a căzut. Întotdeauna mi-am dorit să fac un bulgăre de noroi. Ce pula mea să mă Fucking hell. Hai că totul nu ia. Nu mai contați de mine.
Ok. Ești bine? Ne mă agățăm aici. Ve. Fucking hell. Whoa. Huh. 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 Huh.
Mulțumesc! Plăcerea. Am luat o pastilă de sare, am luat un gel ca să-mi fie bine. Acum e bine, dar să fie bine și mai încolo. Da, e terminat.
we don't have the capacity. Am alergat tare la vale pentru că e mai ușor să-mi dau drumul decât să mă opresc, însă acum urc și simt brepțul, așa cum am spus, un mare atlet chiar acum câteva zile. E moale ca palma. Simt că am puțin joc la direcție, în rest totul e ok. Hai de capul meu. De capul meu. Hai de Ueleleu. Fucking hell. Scors, normal că pe aici, că prin stânga era mai frumos. Fucking hell. Partea bună că e că am mai dat și pici, sunt legat la șiret bine și o să rămân cu albe și în picioare. O să cer bani înapoi pe Adidas pentru că i-am luat pentru că au 250 de grame, dar simt că au 1,5 kg.
Fucking hell. Foc! Rămân fără Adidas și o iau ușor că rămân fără Adidas și nu vreau să fiu descos pe aici. Fucking hell! Parcă încep să văd retezat cu ochii mai buni. Nu știu, sper.
Păi, a fost o cursă superbă, superbă, se putea mai bine, dar ai făcut? 2:36. Tu cât ai făcut? 3:20. 2:36. Bravo, cum a fost mașina? N-a fost mlaștin, a fost așa, băi cu namol ca la Techirgirl. Păi și n-ai rămas cu Brunei de în număr? Nu. Cât ai terminat? Ai vreo poziție? 13. Bravo. Dar n-am câștigat nimic, am terminat pe 7 la categorie. Bravo. A fost rău de tot. Da, a fost nașpa. Dar n-am ajuns așa departe. Hai! Ce faci, Gabi? Cum a fost? Ți-a plăcut traseul? Foarte fain. Foarte fain? Cea mai faină parte a fost că l-am trecut pe vicol. Și nămolul nu te-a deranjat? Nu, Ploaia? deloc. A plouat? A fost o plăcere să înțeleg. A fost o plăcere să văd pe vicol cum ședea. Mergea și pof. Vedea? A luat niște trătigagiu. Da. Păi bravo, bravo, Gabi, ai avut Mă un duc, debut mă duc, extraordinar, poate vine ăsta, felicitări. mă întorc. Cum te simți? Mai tânără cu 5 ani după atâta tratament până bun. Ți-a plăcut mai mult de azi? Deci, mi-a plăcut în anumite zone, dar overall m-a distrus și am niște bășini groaznice. Și Ai avut aderență? Ciuciu, Nu prea, tu ai avut. nimeni n-au... Oh. Și ai avut aceeași ajdași. Deci, când erau nămolul ăla atâta, Și locul întâi, Maria Ștefania A fost o cursă groaznică. Ce ți-a plăcut? Eu acum sunt și după masaj, deci... Da. Și eu cred că a fost tot groaznică, ce dar e medalie bine că a frumoasă! trecut. Da, vezi, Vedeți, a sortează cu detaliile unghiile sunt... mele. Era o fată căzută în râpă. Da? Era căzută în râpă, o fată? Da, era în noroi și nu mai putea să se urce, să meargă pe o zonă cu aderență. O altă tipă încerca să o tragă cu boțul. Nu putea să o ajute, așa că am Și venit eu, am locul pus mâna și le-am tras pe amândouă cu mâna. Alexandru Ciuboată. Ce faci, Zora? Cum te-ai distrat? Nu m-am distrat. Nu? Dar tu. Această experiență a fost opusul distracției. Așadar, s-a încheiat cursa Subcarpați, unde acești sportivi atleți de performanță au alergat 25 de kilometri. Acești doi atleți vreau să știu păreri prima oară. Despre cursa de astăzi, o idee foarte bună. Dugoșă, ce zici despre cursă? Ți-a fost frică atunci când eram pe lângă tine, când am trecut pe lângă tine? Nu, chiar deloc. Nu? M-am bucurat să te văd acolo pentru că aceasta a fost strategia mea. M-ai provocat cum ar veni. Exact. Deci am trăit într-o minciună, credeam că trec în față. Aș vrea să recapitulăm totuși provocarea de astăzi. Cum a sunat? Păi eu am zis că, adică el a zis că îmi dă 23 de minute. Da, pentru cursa a avut 23 de kilometri, am zis că 1 minut pe kilometru nu are cum să... Da. Și care a fost rezultatul? Da, rezultatul a fost unul nefalnic, nu, unul jalnic pentru mine a fost, pot să recunosc că a Da. fost un... Ce diferență? Timpul tău a fost de
A fost de și 20 de minute. Și ce 20 de minute? 3. 3 ore, am înțeles. Al Eu am terminat 2 ore 36. Da, bă, eu cred că a fost o nimereală, adică n-aveai cum să-mi dai aproape O oră. 40-50 de mii la un semi-maraton. Cred că a fost o nimereală. Cred că m-am împiedicat. Azi n-a fost o N-a zi fost bună ziua pentru- ta, n-a fost ziua Da, ta. da, dar cred că în altă zi va fi alt.